m-am trezit de dimineață cu întrebarea dacă mentalitatea mea mă ajută sau mă încurcă. Mentalitatea e o formă de reprezentare, un mod de gândire prin care vezi realitatea și ea poate fi specifică unui individ sau unei colectivități. O mentalitate bună ar putea fi banul la ban trage, dar tu ești posesorul acestei mentalități numai dacă pui banii la lucru. Cu alte cuvinte, din veniturile pe care le obții într-o lună, indiferent de sursa lor, cât la sută se duc pe cheltuieli și cât la sută se duc pe investiții. Asta, dacă bineînțeles ai investi bani în mintea ta, este un lucru bun. Și dacă îți pui problema că nu sunt instrumente financiare în care să investești, vorbește cu un specialist în asigurări și întreabă-l, de exemplu, despre asigurările de viață cu componentă de investiție și vezi ce-ți spune și mai vorbim.